Atelierul de vacanță a fost un proiect conceput pentru copii cu cerințe educative speciale, alături de care au participat și copii și tineri tipici și părinți ai acestora. Prin atelierul de vacanță ne-am propus să creștem autonomia beneficiarilor, fie că sunt ei copii cu nevoi speciale sau copii tipici. Ne-am propus să creștem condiția lor fizică și, în special, incluziunea lor în societate. Pe perioada școlii, copiii cu CES sunt îndrumați de către profesori în tot felul de activități dedicate lor, dar pe perioada vacanței de vară acestea lipsesc. Așa că ei deseori sunt predispuși la activități antisociale, există o perioadă de regres, iar noi am venit să combatem toate lucrurile astea. Într-o seară, când mergeam spre casă, am văzut niște copii care aruncau cu gunoaie pe mașină. N-am înțeles de ce și ce anume se întâmpla, dar m-am oprit și i-am mustrat. Am întrebat de ce fac asta. Am stat puțin de vorbă cu ei. Odată ce am început proiectul și am început să căutăm beneficiari, am ajuns la una dintre școlile speciale și acolo i-am găsit. Mi-au spus: domnul, dar pe dumneavoastră vă știu. Sunteți domnul care s-a luat de noi, care aruncam cu gunoaie pe mașină, nu? Și ei au devenit beneficiari în cadrul proiectului. Mă bucur că am putut ajuta. Am fost plăcut surprins de rezultatele proiectului, în special de nivelul de implicare al voluntarilor și nivelul de interacțiune dintre beneficiari, atât copii tipici, cât și copii cu nevoi speciale și părinți. Și cred că am avut foarte multe lucruri de învățat din tot proiectul. Unul din obiectivele proiectului nostru a fost îmbunătățirea condiției fizice a beneficiarilor. Am testat la începutul proiectului și la finalul proiectului cât de bine pot ei să facă flotări, genuflexiuni și abdomene. Am fost impresionat de o fetiță care, la prima testare, nu a reușit să facă nici măcar un exercițiu pentru abdomene, nici măcar o ridicare, iar la finalul proiectului ea a reușit să facă deja 18, ceea ce înseamnă pentru mine un rezultat uimitor. Am fost impresionat la primul antrenament, când am observat cum un copil de origine siriană, care nu înțelege și nu vorbește foarte bine limba română, s-a înțeles extraordinar de bine cu un copil român, dar cu dizabilități de vorbire. Ei au lucrat împreună, au colaborat, s-au distrat, fără comunicare verbală, pentru că comunicarea între ei se făcea cu dificultate și am înțeles că între copii comunicarea verbală e mai puțin importantă decât comunicarea non-verbală. Am ales să mă implic în acest proiect din mai multe motive. În primul rând pentru că susțin ideea asta de activități non-profit și în al doilea rând pentru că tind să cred că cel mai bun mod de a învăța e prin a ajuta pe alții. Am întâmpinat dificultăți în ceea ce privește comunicarea, însă m-am bucurat foarte mult atunci când am văzut că acești copii au reușit să treacă peste orice bariere și să comunice, să funcționeze împreună. În urma acestui atelier de vacanță am învățat că diferențele nu fac nicio diferență. Poți să lucrezi în echipă, să te distrezi și să înveți de la alți oameni indiferent de deosebiri. Pentru mine, atelierul de vacanță a fost o doză de energie. Sportul este o activitate socială care poate fi folosită cu scopul incluziunii. Am crezut în acest proiect din primul moment și mă bucur foarte mult că am putut fi alături de acești copii care au reușit să creeze un mediu frumos, un mediu plin de entuziasm, un mediu creativ, din care fiecare dintre ei a putut evolua într-o formă sau alta. Au fost introduse și activități de dezvoltare personală, care au întărit capacitățile și abilitățile pe care copiii și le-au dezvoltat în timpul antrenamentelor sportive și aici putem vorbi despre un anumit grad de autonomie, despre dezvoltarea încrederii în propria persoană, a capacității empatice, a toleranței, a răbdării și, bineînțeles, un anumit grad de menținere a atenției. Familia are cel mai important rol în dezvoltarea copilului. Faptul că anumiți părinți au putut participa la aceste activități a reprezentat un mare plus în evoluția copiilor. Copiii au apreciat activitățile desfășurate în cadrul proiectului și cu fiecare ocazie pe care au avut-o, aceștia au încercat să împărtășească cu noi trăiri pe care le-au avut. Îmi amintesc momentul în care unul
dintre copii a menționat faptul că este pentru prima dată când a reușit să-și facă mai mult de unul sau doi prieteni. La început am avut anumite probleme în a interacționa, deoarece nu am considerat că mă integrez foarte bine, dar după a devenit totul foarte comod și a fost super ok. Am învățat din acest proiect câteva lucruri, unele care m-au ajutat la nivel personal, altele care m-au ajutat să interacționez mai bine cu oamenii. Am învățat să mă controlez mai bine, am învățat să fiu mai calm și să acord oamenilor mai mult timp pentru a învăța. În acest proiect m-a impresionat foarte mult atitudinea copiilor și faptul că au fost dispuși să încerce lucruri noi, pe care probabil nu ar fi crezut că le vor percepe în felul ăsta și se vor bucura și distra atât de mult în cadrul lor. Experiența mea cu copiii a fost una foarte comodă, sunt niște oameni foarte interesanți și mă bucur că am avut ocazia să particip la acest proiect. Recunosc că am întâmpinat câteva dificultăți, deoarece nu m-am adaptat încă din prima poate nevoilor copiilor și nu sunt nici întocmai pregătit pentru acest lucru, dar consider că m-am descurcat. Nu am să aleg o singură poveste, deoarece întregul proiect va fi o poveste care ar trebui să fie spusă tuturor.